Schijă, dă-i. Dă-i, mă, schijă. Ia, oprește-mă, oprește prostul. Ce fac de aici? Ia, domn, caut. Mă, ce mai stă tare, ia, cum faci, așa să mai apăs pe ușor, ia, și în stânga acolo, ușor, hai, și în dreapta, ia, și să fac din față. Nu-i bău. Poate vrei să conduci o navă. Bă. Se uita la mic, poate chiar de la. Lasă. Zici că mergi cu... Și asta despre asta. Pe la atât de greu să... Nu, cu Hai, uite, dă-i. Zici că e semi de bol. Știi? Te simți bine? Da? Lasă-mă, m-a spus și eu și cu transmisie. Gata, mă, băiat, mai uităm, nu? Ce vezi, mă? Gata, nu mai știe de el. Scârți! Uitați cum face un copil. Ce înseamnă să ai copilărie nașpa? Da. Copilărie fără jucării. Nu ai deloc. Să naști direct cu mustață, a? Asta e. Ești cam alb, ia uite. El e. Direct cu mustață s-a născut. Să mă liporată, ia pot. Chiar că nu mai foc și de mult treaba asta.